Abia aștept să văd ce ne-a pregătit Andrei Gârjo. Bine revenit. Bine v-am regăsit. Și pe atunci tot el te fascina, nu? Tot el era magician. Știi ce am vrut să zic, nu? Când eram copil, eram fascinat de magie. După aceea, m-am maturizat. Ce vrei să zici? Nu, fix asta voiam să zic, că sigur, între timp sunt la fel de fascinat și cred că până la 99 de ani, după 100, nu mai garantez. Are sens, are sens. S-au schimbat și turcurile, nu-i chiar așa? Da, nu, nu le facem pe aceleași. Care e amintirea ta preferată din copilărie? Băi, am una. Tatăl meu era o persoană dură, știi, era dintr-o bucată și el nu credea în chestii de genul să faci cursuri, să citești ca să înveți ceva. El era pe experiență. Faci și în timp ce faci, înveți. Așa că, na, verile, când eram mic, n-am făcut cursuri de not. Mă lua și m-a aruncat direct în bazin. Clasic. Hei, nu, așa a învățat el cum să acorde primul ajutor. E... Da, e bine. Făcând. Da, aparent a ieșit cu bine din asta zic, așa a învățat el. Da. Eu nu, tot nu știu să nu, dar știe el primul ajutor. Hai să facem și un truc de magie, să vedem. Adică, nu ți-a plăcut gluma? Mi-a plăcut foarte mult. Bine, atunci dacă vreau să... Ne apropiem sau? Nu, că vreau să încep cu o chestie diferită. Am început cu o glumă. Da? Și continui cu un talent de-al meu secret. N-am vrut să mă duc la România Talent cu asta, că, hei... Ai ajuns deja departe. Să le mai dau altă șansă și altora. Dar astăzi nu mă mai abțin. Sunt caricaturist și am să vă fac rapid, în sub un minut... Sub un minut? Caricatura. Abia așteptăm. Ok? Toți împreună într-o caricatură sau nu e pe Da, e caricatură, e schiță, da, nu e portret. Bun. Ok. Nu v-am dat ok, cred. Eu am măsurătorile. Ne-am vă rog, nu vă mai mișcați, că ieșiți blurați aici. Ne-a măsurat după șurubela. Ați prins-o cu blurații, da? Bun. Bogdan, un pic mai... Știi că mai ai 3 minute, nu? Mai am 3 minute? Termin schița. Bun! Perfect. Gata? Extraordinar! Bravo, ce bine ți-a ieșit, bravo! Hai, mă, Andrei, tu tot timpul vii cu ceea ce din astea așa. Mulțumesc! Nu, se numește artă, dar mă rog, în fine, a mers. Să ne faci niște magie. Noroc, mi-am adus și cărțile, care sunt în cazul în care nu vă place asta cu schița. Și mai 2 minute și jumătate. Nice! Bun, de la ce vine cap? Acum puteți veni un pic mai aproape, pentru că close-up magic, nu far-away magic. De la ce vine cap? De la popă. King, rege. E bine că ai spus asta, că tocmai voiam să ofer și această lecție gratuită. Mulți români numesc regele popă. Da. Nu înțeleg de ce. Da, popă. Pentru că omul are coroană, are sabie, topor, uite, deci nu sunt popi, sunt regi. De aici și vine capa kings. Da. Ai zis bine popă rege, dar rămânem la rege. Regele popă. Bun, asta e în lumea reală. În lumea mea capa vine de la canibali. Mi s-a făcut frig. Frig? Da. Okay. Da. Ideea este că dacă ai acasă un pachet de cărți care este incomplet, este din cauza lor. Ei mănâncă alte cărți de joc. Și nu sunt aici să fac mișto de voi sau caricaturi. Am să vă demonstrez. Ca să-i mișto la magie, pot să demonstrez orice minciună. Acești regi vor mânca în fața voastră 3 cărți. Ia. Zi-mi un număr, te rog, de la 1 la 10. 7. Voi folosi primul șeptar care ne apare în față. Okay. Mamă, apare niciunul. Lili, un număr, te rog. De la? 1 la 10. Voiam să zic 11, dar acum nu mai zic 11, o să zic 8. 8, primul optar, mult mai rapid, te rog, Bogdan. 3. 3, primul treiar, uite-l. A, gata, deci avem 7. Și roșii toate. A, se vede foarte bine, ok. 7, 8 și 3. Da, roșii toate, irelevant. Astea sunt victime. Astea vor fi devorate de cei 4 canibali. Atenție, urmează imagini șocante. Dacă aveți probleme cu inima sau sunteți însărcinate, nu vă uitați. 7, 8 și 3. Fără milă, vor fi devorate de cei 4 canibali. Prima victimă, optarul de inimă roșie. Un număr, asta e un număr special pentru 1 iunie. Se potrivește. Ia să vedem. 8-ul merge între canibali. Este mâncat. Nu există. Astea sunt oasele. Și în momentul ăsta, în loc de 5 cărți, au rămas una, 2, 3, 4 cărți și doar... Și numai 8. 4 cărți, păi a fost devorată. Uite că face așa cu ele și sunt... Da, sunt doar 4. Nu plecați, mai avem 2 victime. Ok? A fost prima dintre... Ce e acum? 7. Șeptarul meu! Șeptarul tău. Merge fix în mijloc, la fel ca celelalte cărți. Nu vă luați ochii. E acolo? Sunt 5, da? Sunt 5 Bun, cărți. Am văzut. O mănâncă. Uite cum le face. Astea sunt oasele. Mamă, mă doare. Și din nou, în loc de 5 cărți, au rămas 1, 2, 3, 4 cărți.
și doar 4 cărți. Știu la ce vă gândiți și am să vă răspund imediat și la întrebarea aia. Dar până trebuie acolo... Trebuie să iau pâine în drum spre casă. Asta, în cazul meu, asta era. A, bine că ești prezent aici la ce fac eu. Nu că sunt atent și la cum mănâncă acești canibali, stai liniștit. Ultima victimă. Treiul de caro, da? Da. Nu le schimb, nu le fac nimica, încă se vede că este aici. Și la fel ca restul victimelor, merge între canibali, este prinsă, este mâncată. Oasele. Se aud oasele și au mai rămas una, două, trei, patru cărți, patru canibali și doar... Unde sunt cărțile? Unde sunt pumnalele? Poți să le verifici? Că da, nu sunt lipi. Cărțile voastre, apropo, mă bucur că ai întrebat asta, Lili, sunt nu între... Nu sunt între astea aici. Și am să vă demonstrez, dar le simțiți? Le vedeți? Nu. Nu. Asta înseamnă că au mâncat bine. Poți să rup? Nu. Poți să rup, dar nu mai am iese finalul. Uite, poftim. Bun. Deci ele sunt între cei patru canibali. Și am să vă demonstrez, dar mai avem o singură problemă. Și ultima. Ei sunt patru. Au fost doar trei victime. Da. Nu da. S-au săturat. Da. Se vor mânca între ei. Roșcați versus bruneți. Ia. Yeah. Fiți atenți, primul roșcat este aici. Atacat de ceilalți. Ele au fost oasele și au mai rămas doar trei. Hopa! Vorbesc serios și vorbesc serios, nu m-am prefăcut. Ultimul roșcat. Yeah. Atacat de bruneți. Bum. Și au mai rămas bruneți. Mai lasă-mă. Ultimul brunet. Adică bătălia bruneților. Nu clipiți că pierdeți. Când dispare. Bineînțeles, dacă vă uitați în mijloc, îi găsim pe toți patru. Și între ei sunt trei cărți. Una, două și trei cărți. Yes! Mulțumim frumos! Andrei Dăljob, dacă îl căutați pe Instagram, vedeți că se scrie cu Udini. Atâta tot asta vreau să vă zic. Și oficial. Și oficial, dar poate să înveți asta și la atelierul meu, care va fi pe trei. Da! Și mai bilete pe site-ul meu, pe andreigârjop.ro, lumea din mâine, care se numește perfect. Atelierul. Mulțumesc și pentru astăzi, să avem o vară minunată la mulți ani pentru mâine. Te pupăm, Andrei, mulțumim. Și să mai avem ceva, o ce scurtă mai? Pauză de publicitate.